găsit la un episod de Granny. Astăzi o să ne jucăm Granny. Hai să dăm pe easy. Să dăm play. Și dacă mai vreți episoade de genul astea, nu uitați să dați un like și un subscribe. Dacă mai vreți să fac videoclipuri de genul de acestea. Ok. Da, și dacă acest videoclip strânge măcar 20 de like-uri, știu că nu prea e posibil, o să postăm un videoclip cu livrăm pachetele cu Mr. Bean, da? Prima dată hai să aruncăm gazul ăsta, că nu prea ne trebuie. Ok, o baterie de la mașina asta, că abia am început și inspectăm și ne pastă pe aici. Îmi crește, îmi trebuie creștere. Granny, unde ești? Tațo? Aici, de aici am dat fix sus vine. Nu e nimic, că oricum o blochez, uitați. Deci secretul este să veniți la picioare aici și o blocați. Acum mergem să dezblocăm astea. Dăm ăsta drop și așa. Am terminat cu cleștele. Aici îmi trebuie safety. Nu m-am mai jucat Granny de câteva luni sau zile. A dat bateria. Pun pauză că nu o să o aduc. Așa că o să pun pauză și o să revin când aduc bateria. Ok, am revenit. Să punem bateria acolo și aici nu găsim nimic, clasic. Part of shotgun. Aici. Haideți să mai inspectăm și puțin această casă. Aici găsim ceva nou. Asta ne trebuie pentru mașină. Și cred că pe la sfârșitul videoclipului o să vă arăt o șmecherie. Aici îmi trebuie stați puțin, range, adică o șurubelniță. Hai să verificăm aici. Special key, dar nu mai trebuie acum. Un cuptor nimica. Ok, deschidem aici. Da, o să pun pauză și o să revin cu această specială. Ok, am revenit. Să punem aici cheia. Și pe undeva aici trebuie să dăm cu un arc. Să punem carnea acolo, să revin când o să aduc carnea. Stați puțin, da. Ok, am revenit cu carnea. Haideți să mergem să o punem, doar că mergem pe crouch. Du-te. Ia repede. Și aici range. Lasă-mă. Asta mănâncă. Hai să mergem la mașină. Da, nu prea mai sunt energii pentru că am fost la meci, dar am postat un short. Da, mă vedeți aici pe cameră. Ok. Cumva o să fac un videoclip care o să mă văd undeva cam pe, uitați pe aici. Uitați, stați puțin. Undeva cam pe aici printr-un colț să vedeți cum
dați like și subscribe dacă mai vreți o parte. Și după aia, și dacă acest videoclip strânge 20 de like-uri, măcar 20 de like-uri sau dacă nu 10 like-uri, că mă mulțumesc cu 10 like-uri, o să postăm un videoclip cu Mr. Bean care livrează pachete, da? Pachete, adică colete, cum să vă zic eu așa mai românește. Acum, haideți să mergem. Îmi trebuie un hammer. Pentru asta mă duc în spate și o să iau ceva. Așa. Ok, și eu trebuie să mă duc în casuța asta. Watermelon. Something is inside in this melon. Ce pică? Playhouse key. Ok. Și aici ne trebuie, ok, o să pun pauză și o să scanim. Ok, am vrut să pun pauză ca să iau asta. Deschidem aici. Da, e puțin ciudat, dar stați prieteni, că trebuie să-mi dau aici. Da, cred că o să continui cu partea a doua. Partea a doua din Granny 2. Că dacă acest videoclip strânge măcar 10 like-uri, o să postez un videoclip cu Granny Chapter 2. Da. Și acum trebuie să mergem puțin mai repede. Ok, haideți să mergem. Acolo trebuie să trag cu un arc. Ok, ce avem aici? Ok, și aici avem... Am făcut și așa la glumă, ce n-are voie unul să glumesc. Aici e o ușă. O parte a scrânii. Mă uit în față deoarece poate ajung acasă. Suntem la Domnul, da? Da.